Bună băieți, astăzi ne jucăm Stumble Guys, cum puteți vedea. Avem și noi un fin aici la șmecheraș, o banănucă. Hai să dăm și unul spin. Hai, legendară. No! Nimica bună, avem pe aici și reclamă, nu avem nimic. Putem să cumpărăm, dar nu cumpărăm. Hai să vedem. Avem și un update. Ia să vedem. Putem să jucăm aici? Putem să jucăm, avem ceva? Mamă, câte astea, bă, le. Mai de oare când putem să jucăm aici? Ia. Habar n-am ce fac pe aici. În fine, hai să ieșim de aici. Deci nu putem. Hai să băgăm un meci aici. Deci vă zic de pe la început, nu mă pricep. Dau un pic mai încet. Nu mă pricep absolut deloc la astea. Și da, cam atâta, așa, cam atâta vă zic, să știți. Nu. Mâine nu știu dacă o să postez, să pun pe YouTube, deoarece mă duc la ziua unui prieten și da. Bă! Mamă, mă calificai bine așa! Mamă, nu crezi, eu credeam că pierd. La asta cred că pierd. Pam! Oh! Ușor. Du-te ușor. Uite, bă, și tu, bă. Uite-te, mă. Mamă. Ia să vedem aici ce ne dă. Hai să-l dăm și pe ăsta, ia să vedem. Hai să vedem. Come on. Aoleu. Hai să dăm și un meci așa. Nu prea mă pricep deloc. Interesant. Cred că o să fac life hack-uri. O să mă apuc de life hack-uri. Adică mituri. Ios! Mamă, unde mă aruncai? Mamă, mai bine mergeam pe de-asta. Uite, mă, și eu ce-a făcut? Mă luai după ăla.